This is a special request. Din Sebicu. Astăzi să vă răspund la câteva întrebări de astăzi. Prima întrebare de astăzi. Unde stai? Rămat. Nu încurc de ceva la picioare. Ești creștin? Nu, de preferabil satanist. Scuzați-mă. Câte întrebări astea, mă? A treia întrebare. Așa e bine scrie, ăștia, așa scrieți de mine am teatrul. Cum te cheamă? Luis Lol. Da. Luis. Nu. Macu. Știți să-l măza. Ca și oai. Ai, ce mă mâncă. Da, bă, că nu ține, mă. Ata. A patra întrebare. Unde ai vrea să lucri? La gunoaie, acolo să știe cel mai bine. Să știți. Asta. Eu. Am gândit. Câți ani ai? 36. Vă o întrebare. Ia cincea, mă. Așa, Cincea, mă. Care au fost desenele tale preferate? Javra constipată. Cum sărbătorești Crăciunul? Ca un ortodox. Fii-ti-di-tot. Da, nu. Sunt satanist. Altă opta întrebare. A opta. Ai țigan în casă? Dacă am țigan în casă, da, foarte mulți. Plin. Uite aici ore. Și cam astea au fost întrebările voastre. Mai sunt și încă câteva. A fost primul episod. Pentru like, comment și subscribe. Vă aștept pe Facebook și păreri în com. This is a special request.